Salutare, dragii mei prieteni, eu sunt Alexandrina și astăzi vin cu un nou remediu. Conștientizăm foarte bine care este efectul negativ a substanțelor chimice din deodorantele, antiperspirantele obișnuite din comerț, dar cu toate aceste lucruri ne este foarte greu să renunțăm la ele. E nevoie de foarte multă răbdare, e nevoie de diversitatea acestor genuri de produse, produse naturale, mă refer, de perseverență și de non-renunțare. Aici pe canal, dragii mei, vreau să vă spun că există câteva remedii în acest sens și pentru a mulțumi pe fiecare din voi și pentru a vă oferi acea diversitate de care aveți nevoie, vin astăzi cu un nou remediu de deodorant, dar deodorantul de astăzi va fi unul special și anume va fi pentru piele sensibilă. Acestea fiind spuse, haideți să vă arăt cum se face și la sfârșit o să vă ofer câteva informații de ce deodorantele naturale făcute acasă au avantaje și trebuie să le încercați să le folosiți și voi. Pentru rețeta de astăzi vom avea nevoie de ceară, optați pentru varianta animală sau pentru cea de origine vegetală. Apoi vom avea nevoie de unturi vegetale, uleiuri esențiale și vitamina E uleioasă. Și pentru consistență vom folosi bicarbonat de sodiu, argilă albă și două tipuri de amidoane. Haideți în continuare să ne apucăm de treabă și rând pe rând să vă spun cantitatea ingredientelor. Într-un bol adăugăm o lingură mare de ceară, o lingură mare de cacao, unt vegetal, o lingură mare de unt de shea și peste toate aceste ingrediente vom adăuga o lingură mare de unt sau ulei de cocos. Pentru a le conferi o consistență lichidă, aceste ingrediente ar trebui să meargă pe o baie de aburi. Pentru a accelera procesul, vă sugerez să le puneți pe o baie de aburi, chiar pe focul de la aragaz. Între timp, pregătim recipientul în care vom depozita deodorantul nostru. Puteți opta pentru un recipient sau pentru formă din silicon. Ambele variante sunt reușite. După ce unturile noastre vegetale au obținut o consistență lichidă, îmbogățim această masă cu vitamina E uleioasă. Eu voi adăuga 8-10 picături. Dacă aveți vitamina E uleioasă sub formă de capsule, adăugați 2 capsule. Și tot la această etapă adăugăm 15 picături de ulei esențial. Puteți folosi un singur ulei sau puteți face un mix. Eu voi folosi câte 5 picături de ulei de rozmarin, ulei de arbore de ceai și lavandă. În continuare ne mișcăm foarte repede și adăugăm peste partea lichidă o linguriță și jumătate de bicarbonat și mixăm energic până se dizolvă în totalitate. Tot aici adăugăm o linguriță jumătate de argilă. Argilă albă de dorit, deoarece aceasta este perfectă pentru pielea sensibilă. Și pentru consistență, dar și pentru a reține umezeala, adăugăm câte 2 lingurițe mici amidon din rădăcinoase. Amidon de cartofi și arrowroot. Vă sugerez la această etapă să adăugați amidon puțin câte puțin, deoarece cantitatea acestuia poate varia. Monitorizați atent acest proces până obțineți consistența dorită. Masa obținută nu trebuie să fie lichidă. După ce ne-am asigurat că am mixat compoziția foarte bine și nu sunt boțuri, punem compoziția noastră în recipientul dorit sau în forma dorită. Agităm energic recipientul pentru a ne asigura că nu sunt bule de aer. Așa și acum ne rămâne să așteptăm să devină solid. Puteți pune recipientul în frigider sau îl puteți lăsa câteva ore bune pe masa de lucru. Și iată ce a ieșit la final, un deodorant 100% natural făcut acasă, perfect pentru pielea sensibilă. În plus, acest produs își păstrează foarte bine forma datorită conținutului de ceară, așa că poate fi luat în călătorii și păstrat în orice loc comod pentru voi, în dulapul din baie sau chiar în geantă. Întrebarea cea mare, de ce trebuie să folosim deodorante 100% naturale, de preferat a fi homemade? Foarte simplu, deoarece acestea în primul și în primul rând nu prezintă toxicitate pentru organism și pentru corpul nostru. Toate ingredientele ce se regăsesc în acest fel de produse vin să susțină procesul normal de producere a transpirației și de eliminare a acestea. Esențial este de menționat faptul că
deodorantele naturale, homemade, nu blochează procesul natural de detoxifiere a glandelor, a nodurilor limfatice, proces pe care acestea obligatoriu trebuie să le parcurgă pentru ca organismul nostru să se curețe și să se autoregenereze. Referitor la modul de acțiune a acestor tipuri de deodorante, trebuie să știți că acestea nu perturbă flora cutanată normală. Simplul lor mod de acțiune este că ingredientele din componența acestor produse vin să neutralizeze mirosurile neplăcute. În rest, totul se produce de la sine pe cale naturală. Și acesta, dragii mei prieteni, a fost videoul de astăzi. Eu sper din suflet să găsiți util tot ce am împachetat eu frumos în acest video. Vreau să vă mulțumesc pentru vizionare și să vă spun că ne vedem foarte curând cu noi videouri. Fiți frumoase, aveți grijă de voi și de familiile voastre și faceți întotdeauna alegeri potrivite și reușite. Pupici! Pa, pa!